Scrâșnești dinții noaptea, ignorarea bruxismului poate avea efecte grave. Bruxismul netratat poate duce la uzura accentuată a smalțului, fisuri dentare, dureri de maxilar și chiar probleme ale articulației temporomandibulare. Pe termen lung, poate afecta și sănătatea generală prin tulburarea somnului. Vestea bună? Există soluții precum gutiere de protecție sau terapiile pentru relaxare musculară. Nu lăsa bruxismul să-ți distrugă zâmbetul. Programează-te în cadrul clinicilor laser de medical pentru a găsi cea mai bună soluție împotriva bruxismului.